Bine v-am regăsit la un episod în care vom juca niște Minecraft-tel, bă. Acum o să fac puțin pauză și o să revin în câteva secunde. Acum gata, am revenit. Hai să dăm drumul, dăm bătaie. Bătaie, asta e un lucru creativ pe care să vă arăt eu altă dată. Sau hai că vă arăt acum puțin din ea. Făcut chestii, nu prea mari, vreau doar să construiesc o cabană. Și am făcut aproape o cabană. Stați așa, op. Asta e intrarea. Nu-i gata. Stați că nu fac eu construcții chiar așa de dezastroase. Aici niște fes, pac. Multe geam. Și înăuntru am pus câteva geamuri și... Oh, da, aici trebuia să pun un chestionesc. Gata. Și ce sens, desigur. Că dacă nu m-aș fi făcut de rușine. Și aici un bloc. Pentru că da. Și mi-am depus câteva cobblestone pe care o să-l pun acum, pentru că nu durează deloc. Vă promit și vă permit. Vă promit și vă permit. Bă, numai 3 în sus. 1, 3. 4. 1, 3. Ok, boss. Ok. 3. 1, 2, 3, 4. Ok, perfect. Și bă, fraților, nu știu ce să zic. Din vina voastră aproape am murit. Și o să pun un rând așa de fence. Aici. Și înconjur asta. Și de pe fence pe un bloc. L-ați prins? Adică construcție de căcat. Glumeam. Acum o să pun pauză până intru. Gata, am intrat, boss. Oh, ce dor mi-a fost să țin tânăcop de lemn. Ok, eram aici, aparent. Uite. Vrei să le împrim bine. Așa că, I need you, come here. Come here. I need you for a bed. Vedeți câte sunt cumva? Vedeți câte sunt, nu? Bă, una care am omorât, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Una lângă alta. Noroc. Asta mi ajunge de 3 paturi. M-am spus pentru că voi nu știți să calculați. Pariu. Asta voi nu știți să calculați. Ia vină și-mi puia. Ce hai, puiule, pleacă că n-am nevoie de tine pentru ferma de afară. Oh, da, carne. Cărniță, prăjim, bădiță. Am impresia că nu... Bă, aici am băieți. Castraveți. Haide repede. Cât îl n-am, oare? Știu. 8 bucăți de carne și de pe mine. 5, 6, 7. În total. Mai erau mai multe ori. Probabil că n-au dat toate. Nu. Că nu sunt dărâitoare. Așa că hai să vedem chestii. Eu să iau lemn până când o să... Nu mai au. Mama, o pun în mijlocul câmpului pentru că da. Asta înseamnă să fiu mare. Pentru că am un pat. Și nu mi-e frică de nimic. O să pun un crafting aici. O să craftez 2 pentru că îmi place. Fac. Aici au unul, dar nu cu mine cine vrea. O să fac frumos pe aici. Ăsta, băi, măi. Mă, băiete, castravută.
Uite încă 2 oi. Care nu o să le omor acum. Dacă nu... Asta e că nu stai aici. Uite, o lăsăm. Și direct aici în spate la pat. Nina, bă. Nina, bă. Ok. Hai să spargem pe aici cât am filmat 5 minute. Oh my god. Oh, cât am pierdut timp. Cât timp am pierdut. Măi, fraților. Cei care sunt la școală, la liceu, nu contează. Ce faceți, mă, de Crăciun? Mă refer la școală, nu știu. Poate sunt și la facultate, cine știe. Ok. Nu știu, ce faceți voi la școală special așa de Crăciun? Eu am observare, bă, fraților. Va spune poezia mea, dar... Mi-e așa de frică, bă. Bă, mi-e așa de frică. Bă, mi-e așa de frică, bă. Ok. Să vă spun... Oh my god. Oh my gosh. Hai, bă. Ok, no. Nope. Uite, asta e o mină și atât. Ajunge un an întreg. Punem fărnențul, pac. Hai să punem fărnențul aici. Și până la proiect chestiile astea minunate, chestiunile astea. Ok. Așa, nu știu dacă s-auzi ceva, dar în fine, hai. Aici frumos. Probabil că ați auzit-o pe mama mea, dar o să tai cumva pe aici. Abar n-am cum, dar o să tai. Nu neapărat o să tău. Nu sună peste gen bang-uri, mai știți? Bă, ce înseamnă că fac? Mă pune, mă! Mă, nerodule! Nerodule! Ce băgăm? Ăsta-l bag la prăjit, sabia nu și toporul pe care cred că l-am băgat deja. Da. Sabia am zis că nu o bag, bă, ce-ai cu mine? Sunt prost. Las că-mi fac una de piatră acum. Deci dacă am două. Ok. Deci am pus la pentru că... Bă! Ce, mă? Așa. Ia uitați ce frumos am făcut acolo. Băi, ești, mă, de lângă casa mea. Le-am powder. Mă duc să iau lemn pentru că e ziua în care vreau să mai mare. Ok, nu contează ce am spus, vreau să aibă mai mare mașina de care lucrează el, șofer pe tir. Ok, gata. Bine, mai lui șofer pe tir. Și ce dacă e șofer pe tir cineva? Păi, șofer pe tir, slujbă plătită bine. Nu? Ok. Așa. Fraților, m-am luat sughițul. Cine mă pomenește, mă, care se... Acest joc cineva... Bă, stai!
Lol. Da, știam eu că o să fac. Bă, fraților, nu știu când o să fac și eu live-uri. Habar n-am când. Și nu știu cum să pornesc un live. Deci hai acasă. Suntem supărați pentru că nu știu eu cum să pornesc un live. Ho, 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 ho. Așa. Repede. Culcă-te, bă. Vreau să ai. Spun aici. Bă, ce faci, mă? Mă, ce faci, bro? Stai, leave bed. Așa. Și pur și simplu. Așa. Cum dau... Nu, mă, nu. Stai, bă. Bă, mă, lasă intru Minecraft. Așa. Good. Și-am făcut. Așa. Casa. Casa lui Alexandru. Lui Alexandru. Alexandru. Alex. Like, bă. Like, bă. Așa se face. Ok, o să iau semnele astea când mă trezesc. Adică, da. O să termin episodul. Ce faci? Ce faceți, mânerăzilor? Am spart patul. Oh my god. Ok, hai să-l punem. Și cipac. Și ce vreau eu să fac cu lemn? Ce vreau să fac cu lemn? Să mă gândesc. Ok, abar n-am. Primul stag de ceva. Ok, o să pun pauză și revenim. Eu am fost Alex Sergiu, cum vreți să spuneți, nu uitați de like, share, subscribe și așa mai departe. La mine și la Paul Ro. Și, da, încerc să urc pe cap. Urcă-mă pe el. Ok, trebuie să mâna goală, așa cu. Și vino, unde ești? Bă, calm, alo. Alo? Adică, stai văd tu. Uite, te rog, bă, vino mai aici. Bă, mount. Hihihi. Așa. Nu uitați de like și subscribe. Și mai departe, am fost Alex, cum să spuneți. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!